pentru început, haideți să vorbim puțin mai pe larg despre impactul noii legi a insolvenței asupra companiilor și ce va aducea pe termen mediu și lung. Mai ales ce beneficii și ce dezavantaje prezintă legea în forma ei actuală. În forma din 2014, legea 85 pe 2014, își propune mai multe lucruri care zic că sunt pozitive. Nu își propune să reunească toată legislația din domeniul insolvenței sau aproape toată legislația, fiind două mici excepții, ca să sintetizeze și să avem o operațiune și decodificare. Mai își propune să realizeze un tratament echitabil între interesul debitorului și interesul creditorilor, pentru că anterior, beneficiind cu ghilimele de rigoare de niște interpretări abuzive, de multe ori creditorii aveau un tratament defavorizat. A treia direcție pe care o are legea insolvenței este aceea că, pentru a evita practicile abuzive, reglementează clar și distinct și transpune în conținutul textului de lege practicile oneste anterioare, astfel încât sub acest aspect poate să fie și un cod de bune practici, dacă se poate numi așa, obligatorii. Iar ultima direcție pe care o are legea este de a crea un mediu transparent, predictibil. Standardizează activitatea practicilor insolvență. Arată în momentul în care trebuie să publici în buletinul procedurii insolvenței, convocarea la adunarea generală, conținutul rapoartelor lunare, semestriale pe care le depun practicii în insolvență, conținutul activității de supraveghere, astfel încât procedura devine din ce în ce mai predictibilă, din ce în ce mai transparentă, pentru că ea își propune să fie o procedură care să dea confortul creditorilor, că ei, chiar dacă vor avea o sumă de recuperat efectiv, se vor îndestula într-un procent mai mic, acesta este procentul onest și echitabil. Pentru că este evident că în procedura insolvenței sunt rarisime cazurile în care se îndestulează 100% un creditor. Sunt pur conjuncturale. Astfel încât trebuie să-i asigure acest confort. Asigură de asemenea și un tratament destul de bun al debitorului, chiar foarte bun, în sensul că apar mecanisme noi, mecanismul finanțării în perioada de observație. Imediat după deschiderea procedurii, dacă debitorul este în stare de insolvență iminentă, cum este cel mai probabil, este evident că nu sunt resurse financiare pentru a conserva patrimoniul, a plăti energia, paza, a încheia polițe de asigurare de protejarea averii debitorului. Și atunci există posibilitatea finanțării pe această perioadă de observație până apar mecanismele. Deci sunt câteva mecanisme care duc la maximizarea averii debitorului, la un tratament onest al creditorului. Cu titlu de exemplu, planul de reorganizare se votează cu dubla calificare. Majoritatea claselor și majoritatea masei credare, astfel încât practicile abuzive anterioare în care cu 3-5%, să zicem, se vota un plan de reorganizare, astfel încât ceilalți creditori care reprezentau masa credere de 90% nu aveau un vot efectiv. Deci, per total, legea este sigur că are multe elemente care ar putea fi perfecționate. Sigur că sunt multe lucruri care ar fi putut fi spuse mai clar, mai bine. Însă, având în vedere că a fost o presiune de a intra într-un anumit ritm de adoptare acesteia, este un document care este pozitiv față de legea anterioară, indubitabil. Vorbeați acum de presiune. Presiune din partea cui? Presiune din partea Fondului Monetar Internațional, a Uniunii Europene, sau a fost o presiune venită din partea mediului de afaceri? Dacă vă aduceți aminte, din toate direcțiile, dacă vă aduceți aminte, legea inițială a fost o ordonanță de guvern. Spre fericirea noastră, Curtea Constituțională a considerat că nu sunt de pe cerințele constituționale și a trimis-o Parlamentului spre o analiza și o pune în acord cu Constituția. Acest lucru s-a făcut. Presiunea era și din partea, să zicem, executivului, care consideră că prin această nouă lege a insolvenței se curmă practicile abuzive, astfel încât vor crește efectiv încasările fiscului. Am serioase rezerve asupra acestui lucru, pentru că
Un lucru este evident. Dacă un debitor este insolvență, este evident că el nu are resurse. Nu intră în insolvență pentru a evita anumite plăți. El intră în insolvență pentru că nu are resurse să-și plătească. Că existau și unele practici abuzive, mai ales în perioada de observație, aceasta fiind sine die, sau asupra unor interpretări care erau cu privire la faptul că în procedura insolvenței, dacă am un plan de reorganizare, pasămite n-ar fi trebuit să plătim, să se plătească creanțele curente. Ori, fără a plăti obligațiile curente, nu există o șansă rezonabilă și un tratament corect. Astfel încât acum legea, ca să nu mai existe vreun dubiu, se stabilește efectiv că cei care au creanțe curente după data deschiderii procedurii, care sunt mai vechi de 60 de zile, pot cere trecerea la faliment. Astfel încât se produce ce? Și asanarea mediului economic. Nu poți să stai în mediul economic cu un participant care nu joacă după regulile tuturor celorlalți. El având un anumit tratament mai mult decât atipit. Pe cei anterior deschide procedurii, a pus în tabel și o să-i plătească când nu o să-i plătească, pe cei cu dorință nu-i plătește deloc. Nu se poate un asemenea tratament care să fie benefic pentru mediul de afaceri. Și acest lucru cred că este cel mai bun lucru care poate fi pentru mediul economic în general. Aici intrăm în următorul subiect de discuție. Spuneți-mi, vă rog, dacă această lege credeți că va stimula mai bine mediul de afaceri din România, în sensul în care firmele care au de recuperat debite restante de la alte companii vor putea să-și recupereze mai repede sumele restante, sau în sensul în care oameni de afaceri vor investi și vor risca mai mult știind că această nouă lege a insolvenței va proteja mai mult? Cert este că noua lege a insolvenței creează un mediu mult mai corect juridic, comercial. Asta va duce, din punctul meu de vedere, la o asanare a celor care sunt participanți aparenți la mediul economic. Cert este de asemenea că arieratele posibil să fie mai mici, pentru că dacă nu avem participanți onești la această activitate comercială, la această activitate care poate să influențeze în mod defavorabil mediul economic, vom avea o mare problemă. Și atunci, acest lucru se curmă, iar cu titlul de exemplu, perioada de observație care înainte era aproape sine die, prin practicile mai mult sau mai puțin oneste al contestațiilor la tabelul creditorilor, se fixează la un an de zile. De ce? Pentru că după aceea, ca și practician în insolvență vorbesc, aproape că nu mai știi dacă sunt șanse de reorganizare. Astfel încât, indiferent de contestații, indiferent de probele care vor fi necesare a fi administrate pentru a se stabili masa creditorilor, se trec proviziile în tabelul creditorilor și se trece la organizare dacă sunt șanse. Dacă nu, faliment. Și atunci iar dispare un subiect din raporturile economice care nu are șanse viabile de reorganizare. Haideți să discutăm acum despre intrarea unei companii în insolvență. Ce se întâmplă cu salariații și cu creditorii companiei în perioada de observație în insolvență? Deci, în perioada de observație, cel mai firesc tratament este plata obligațiilor curente. Și asta este cel mai firesc lucru. Așa cum aminteam puțin mai devreme, este ipoteza în care, dacă după data deschidere procedurii, fie și pe perioada de reorganizare, fie și pe perioada de observație, sunt creanțe curente care nu se plătesc de peste 60 de zile, măsura firească este să se treacă la faliment. Pentru că nu de puține ori am asistat la perioada în care aceste creanțe curente nu se plătesc, avem un participant la viața economică care de fapt ce face? Induce în mediul economic niște datorii neplătite și neplătibile. Ori atunci lucrul ăsta trebuie stabilit, clar, neechivoc. Există un risc în tot acest lucru ca societăți care sunt viabile datorită lipsei de lichidez pe termen scurt, adică în 60 de zile, puțin probabil ca un debitor să facă rost de resurse și să plătească dacă nu are o activitate curentă în derulare.
Și chiar dacă are o activitate în curent îndelungare, poate să fie un impact temporar de lipsă de lichidități. Și atunci creditorii trebuie să fie înțelepți, să nu ceară ei trecerea la procedura falimentului, pentru că de multe ori o asemenea cerere poate să fie agresivă, să nu treacă ei imediat la deschiderea procedurii falimentului, având în vedere că prin reorganizare sunt șanse să primească indemnizația pentru ceea ce înseamnă activitate curentă plus ceea ce a fost trecut în tabelul creditor ca și creanțe anterioare procedurii insolvenței. Și aici, referindu-ne puțin la salariați, că până la urmă trebuie masa... să fie plătiți. Ei sunt plătiți în, dacă se ajunge în faliment. Dacă sunt în reorganizare, ei vor fi plătiți în poziția 2, deci este o clasă destul de bine poziționată cu privire la votul plan de reorganizare, după creditorii garantați, înaintea creditorilor bugetari, înaintea creditorilor furnizori indispensabili, iar dacă se ajunge la faliment, ei sunt pe o poziție superioară după cheltuielile reprezentând continuarea activității curente. Adică, sunt anumite cheltuieli care reprezintă măsuri de conservare a averii debitoare. După ce se plătesc aceste cheltuieli care sunt la limita forței majore, la limita stării de necesitate, ca să poți să plătești în viitor salariații, trebuie să zicem să angajezi o firmă de pază, că aminte dispar bunurile și nu vei avea din ce să plătești. Să plătești polițele de asigurare, că în riscul unui incendiu sau unei calamități dispare bunul. Ori aceste lucruri trebuie să realizate, după aceea se plătesc salariați. Ba mai mult, au o poziție destul de bine, cred că e articolul 161 din noua redactare a legii, chiar raportat la creditele care se dau în cadrul perioadei de observație, așa cum menționam puțin mai devreme, există mijlocul juridic ca pe această perioadă de impact, pe perioada de observație, să poată să se antameze credite. E adevărat, nu oricum și în orice condiții, cu aprobarea adunării creditorilor, care înțelepți vor judeca, dacă nu luăm acest credit, care să se răsfrângă asupra întregii averii al debitorului, vor dispărea bunuri, se vor deprecia bunuri și atunci aceste măsuri sunt măsuri de conservare. Acum ar trebui să discutăm în mod normal despre implementarea unei legi ce reglementează insolvența persoanelor fizice. Spun acest lucru pentru că mie mi se pare, din punctul meu de vedere, o lege pe atât de utilă, dacă este aplicată așa cum trebuie, dar în același timp este destul de controversată, cel puțin în România. Credeți că ar fi benefică o astfel de lege în contextul socioeconomic actual din România? Am mai fost întrebat și am spus în felul următor. Întâmplător, România, din cadrul țărilor care sunt membri al Uniunii Europene, România și cum că un stat nu au o asemenea reglementare. Este utilă o asemenea reglementare. Întrebarea este, suntem pregătiți să și aplicăm această lege? 2. Avem logistica acestei legi? Și 3. Avem o lege care să fie echilibrată? Și aș porni în sensul invers. În primul rând trebuie pornit de la o reglementare echilibrată și sunt destul de multe modele care pot fi luate, avute în vedere. Și sub acest aspect este o necesitate să avem o lege care reglementează. Al doilea lucru, dacă avem o necesitate, trebuie tratamentul echilibrat, pentru că dacă apare o lege a insolvenței persoane fizice, o lege de spălare de datorii a persoanei fizice, dacă nu are un echilibru juridic și este doar acest lucru, sigur că ea nu va fi benefică. Mă întrebați cât este de benefică. Pentru că va interveni hazardul moral și cu privire la motivația respectării obligațiilor contractuale. Oare de ce eu să plătesc datoriile și un terț să nu plătească? Și atunci va induce un comportament care va afecta creditul. Și când vorbesc creditul, nu mă refer neapărat la creditele date de către instituțiile de credit, ci la creditul în general, pentru că sunt foarte mulți furnizori de servicii care au lucrat pentru persoane fizice și trebuie să primească contravaloarea serviciului respectiv. Sunt instituții de credit. Țin minte că ordinul de mărimere era foarte mare, în jur de
700-800 de mii de persoane înscrise la biroul de credit ca fiind persoane debitoare cu sume care se apropie cumva până în plafonul de 20.000 de euro. Peste 20.000 de euro, ceva în jur de 200.000. Dacă luăm și furnizorii de servicii, avem reprezentarea unui fenomen. Și vine ultima întrebare. Avem logistica pentru acest fenomen? Cine poate gestiona? Eu cred că nu avem nici practicienii, dacă ne gândim că soluția este ca aceste dosare să fie gestionate de practicieni în insolvență. Nu știu dacă avem și instanțe. Am văzut o soluție, un proiect în care instanțele erau instanțele de drept comun, judecătoriile, nu judecătorul sindic. Poate că ar fi o soluție, dar nu știu în ce măsură vor putea să suporte această povară a soluționării unor dosare. Dacă vom avea o legislație adecvată, nu văd o problemă. În sensul că să nu fie o încurajare a deschiderii dosarului de insolvență, cum pasăminte să mai vehiculează, ci o încurajare a responsabilității. Pentru că, până la urmă, chiar dacă cineva este responsabil și nu are resurse, se poate gândi o soluție umană. Adică, domnule, în regulă, este responsabil, nu are resurse, viața nu este simplă, criza a afectat inclusiv persoane fizice, veniturile acestora, și atunci trebuie gândită o soluție rezonabilă sub acest aspect.